Salutare tuturor, am regăsit la nou joculeț pe canal. Ăsta se numește Block City Wars. Da. Nu e asta să ne jucăm Block City Wars. Bun. Avem aici jocul se poate descărca de pe magazin Play. Da. Avem aici Free Play Online Hero ROM. Noi o să stăm azi online. Da. Adică cine nu stă online. Milan, Ben, Tompălă. Astea cred că sunt serverele. Nu, să nu intre. Nu intra. Merg eu cu serverele astea. Vere. Rom. Nu intrăm pe ăștia cu mulți, pentru că o să ne omoare la greu. Ce-am pe asta? Nu am postat de 1 din 30. Nu știu, l-au făcut un chinez. Un japonez, nu știu. Am filmat deja 2 minute. Dacă vă place acest episod, nu uitați să dați un like, un subscribe și un share și să vă abonați. Dacă vă place seria, what? Mi bagă server. Plec. Nimeni nu pleacă de create. Ba uite, acum merg. Cac. Bagă-ne pe server. Ne bagă sau nu? Reclamă. Doamne ferile. Reclamă, bată-le naiba. Să le bată. De ce se vede negru?
După cum vedeți, youtuberul meu preferat e Max și Andy. Mai este Rafael, Ilie, ăștia sunt preferații mei. Și mai este, cum se zice la Gamios? Nu, Gami. Fac, bateria descărcată. Și nu v-am arătat joc, fac. Iar negru. Am să începe să cânte. Bombă lume. Și că bomb world. Ce se întrebă asta? Loading, în sfârșit, mai băieților. E 5 din 30. Bun. Sperăm că pot să meargă. Avem 7, 8, 9, 10. 4 minute. Așa se vede muzica acum. Uite, mă. Max del yours. Hei, Max, hei. Hei. Da. Asta e ca și un fel de cum să vă zic eu vouă? GTA în Minecraft. Deci avem pomi, avem căși, case, pardon. Avem arme? Drujba, avem aici, drujba. Stil. Mai zice ca drujba, o, ce tare! Avem pistol. Alt pistol. Mai am pistol. Mitraieră. Shotgun. Așa atât. Shotgun. AK-47. Nu cred, avem AK-47. Rupe mașina. Sunt blocat. Am murit. Să vedem unde. Da. Deci v-am zis, ăsta e ca GTA. Hopa, unul se apropie. Sniper. Avem fucking sniper. Holy fuck, ce tare se vede din lunetă. La vrea să ne omoare. L-am omorât. Nu-mi zi! Am agheu! Opa, băieții! Să cum să știu cum. Player. Sări. Sări gardul. Îl omor. Da, asta e ca în GTA. Am zis.
Blocat. Fac. Au rămas fucking blocat. 10. Păi, și cam atât acest film. Dacă v-ați like și nu uitați să vă abonați. Vreau abonați. Ia, fost la ultimul film. Ne vedem. Tata, cât doare!